Uitați-vă la video care l-a băgat Robert, bă. Like-mi de și mare. Ați văzut, mă, că n-are hack? Ați văzut? Hai că mă uit și eu. Da, mi-am văzut, n-are, mă. N-are hack. N-are, mă. Uitați ce bun e copilul, bă, și Lightspeed vrea să dea kick de la noi din clan. clan. Vorbești ca măcitul, Dă-te-ți, mă. Păi bun, cereți mă la scuze, frate, că l-ai acuzat pe degeaba. Câți ani are asta? Fă o cameră, Gabi. Bă, Robert. Hai că fac acum. Robert, câți ani ai, mă? PS 14, în 30 septembrie. Ca mine. Așa, mă. Ăsta mă cred mai mare pe mine că sunt așa de bine. Aolică, și tu ai 13. Gabi, Păi, bă. fă cameră să mă până într-un Acum fac, mă, acum fac. Bă, are ăla care mă scoate din clan. Ești tu. La care mă scoate din clan. Lightspeed îl cheamă. Bă, stai mă liniștit, mă, că nu te scoate nimeni din clan. Nu te scoate nimeni. Da, Hai, calma. totuși vreau să intru într-un clan de România. Da, frate, stai, tu calm. Bine, noi avem cu da... Prima oară trebuie să dată am fost în Platinum, dar m-am scos a doua zi. La, băi, noi avem codații noștri. Tipul ăsta, Paul, cu Vens. Ăștia sunt codații noștri. Bă, ăsta cam, l-ai cam luat mereu. Bă, Paul, băi. Deci pe același channel. Deci channel 5 Charlie. Bă, și eu mai de mult am jucat cu Chance, dar nu. Vreo 50 de bani. Bă, Hai, bă. Paul, Bă, cum ai tras, mă? o, mă, băi, stai, Nimic, nu, hai repede. Charlie Chance. 61. Camera 5, 61. Data. Dar pune repede, unul persoană. Da, 1v1, 15 kills. Cu players Băi. data, mapa. Bă, 30, mai Bogdane, vezi după aia că pun imediat video pe YouTube. Că acum fac video. Pune junk free. Da, click. Dar nu mai știu cum. Bine, mă. Gata, stai. Băi, ia-mă ușor. Eu încerc să am anoscopuri, asta e faza. Dar încearcă să dai cu quick. Bă, păi voi ce jucați, mă? La distanță. Gabi, tu ce joci, mă, Gabi? Fac un sniper only cu Robert. Cu hacker. Nu e hacker, bă, Robert, e Bă. profesionist. Pot să spun un E lucru? Lightspeed, zi. Gabi, baftă! O să am nevoie mult să m-am încăcat pe mine. Au, nici n-am apucat să trag în el. Lol. Când mă prinde ăsta la tot, m-am încăcat pe mine.